despre Rompetrol. Reprezentanții companiei au spus de curând că guvernul nu și-a îndeplinit datoriile care erau prevăzute în memorandumul semnat în 2013 și ei mai spun că ar părăsi, că se gândesc să părăsească țara din cauza anchetei procurorilor care tocmai a demarat în privința modului în care a fost ștearsă datoria de aproape cu 600 milioane de dolari. Primul lucru important de spus este că... Sunt justificate acuzațiile celor de la Rompetrol? Nu cunosc declarațiile și nici nu obișnuiesc să răspund cu declarații la alte declarații, n-am văzut, nu știu despre ce este vorba. Dar pot să spun următorul lucru, și anume că Ministerul Energiei rămâne deschis oricărui investitor în sector și noi nu avem atribuții în zona cercetării penale sau de altă natură. Din punctul nostru de vedere, relația cu Rompetrol este o relație care este gestionată pe principii de nediscriminare și pentru a continua să sprijinim activitățile lor în zona energetică. Nu trebuie să uităm că Rompetrolul sau rafineria este într-o zonă strategică a României, rafineria este în sine un activ strategic. Este important de spus că nu e prima dată când se întâmplă investigații de amploare în sector energetic și că acestea nu au legătură cu activitatea de zi cu zi a companiei. Și Ministerul Energiei nu face decât să continue această atitudine care este absolut corectă față de orice fel de investitor. Sigur, chestiunile legate de, eu știu, aspecte penale sau de alt tip de investigații și de întrebări care se pun sunt absolut firești, are cine să se ocupe de ele și sunt convins că și mi-aș dori cât de curând să se obțină și răspunsuri la aceste întrebări extrem de importante. Este important pentru ca factor de stabilitate. Dincolo de asta, sigur că avem și o sumă de obligații asumate în relația cu Rompetrol și interesul meu... Dar acum, în condițiile în care memorandul meu este în atenția procurorilor, se poate merge mai departe, de exemplu, prin înființarea acelei companii care să ducă un final la înființarea unui fond de investiții? Interesul Ministerului Energiei este unul singur, cum am spus și prima dată când am fost întrebat despre acest subiect, și anume să protejăm interesul național al României și să ne achităm de toate acele obligații care decurg din legislația în vigoare în momentul de față. În ceea ce privește întrebarea punctului, și asta vom continua să o facem în toate ipostazele. Apropo de întrebarea punctuală pe care ați spus-o, mă bucur să spun că noi am selectat deja compania care va reprezenta partea română în viitoarea construcție a fondului de investiții și e vorba despre SAPE, despre Societatea de Administrare a Participațiilor în Energie. Aveam mai multe opțiuni aici. De ce SAPE? Puteam să luăm, pentru că SAPE are o structură, este structurată potrivit pentru tipul ăsta de activitate. SAPE deține participații minoritare în alte companii, încasează dividende, are această activitate de administrare de active, iar noi am considerat că este eficient din punct de vedere economic, în loc să construim noi structuri, noi birocrații, o altă companie de la zero, să folosim în mod eficient vehicule pe care deja le avem la dispoziție. Bun. A fost selectat SAPE. Ce urmează? Am comunicat partenerului această decizie a noastră și urmează discuții referitoare la acordul acționarilor, actele de înființare ale fondului și așa mai departe. Sunt niște proceduri tehnice firești în acest parcurs. Cum spuneam, partea română, nu am urmărit aceste declarații și nu doresc să comentez, pentru că nu am acest obicei, nu le cunosc, dar din nou spun, partea română își îndeplinește toate obligațiile asumate și aceste lucruri nu au legătură cu ceea ce cu investigații. Există în România, din nou, un stat de drept și o separare a puterilor în stat. Deci nu este potrivit ca eu să comentez astfel de lucruri. Noi avem o datorie care privește apărarea interesului nostru național și Dar spuneți că Rompetrol a fost informat asupra faptului că SAPE a fost selectată drept compania care va reprezenta statul român în acel fond de investiții. Da, așa este, așa am spus.
Și când a fost informat Rompetrol? Cred că săptămâna trecută, dar nu cereți un detaliu extrem de tehnic.